Dar voi acum cu secretul ăsta pe care îl știți de la mine, care e simplu de complicat și nu știe multă lume, pe mine m-a inspirat poezia asta. Întotdeauna când se întâmplă ceva bine, nu uitați, trebuie să treceți prin greu. Dar când am nevoie de tine, apelez la tine, știi? E ca majoritatea prietenilor pe care le avem în viață. Zici, băi, să numim proiectul ăsta cumva. Păi hai că am eu unul, eu am Dertinano. În momentul ăla ți se ardea picioarele. Când manele trebuie să am maneliști, cum există între noi și de Motans. Acolo au fost remixurile cele mai bune. Părinții ar trebui să-și dea copiii la un coaching sau la așa. Mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația mea. Mulțumesc de invitație. Și felicitări pentru ce faceți. Deci, te-am văzut, dar o să aflu astăzi mai mult. Clar, poate îți adresez eu ție întrebări și îmi spui cum mai mult, știi? Păi, facem un coaching la mine. Da. În primul rând, din nou, mulțumesc că ai acceptat să vii să împărtășești din experiența ta cu noi. Mi se pare o idee super faină să, ca tineri în vârste între 15 și 17 ani să aibă acces la oameni ca tine să învețe din experiența lor. Și atunci aș vrea să încep ușor. Cum te-ai descrie tu pe tine? Cine e Tinu Vidai? Variantă lungă sau variantă scurtă? Cum e? În varianta scurtă actuală, o persoană care își dorește să fie foarte ok în pielea lui și fericită ca să poată să facă fericit și pe ceilalți din jur. Dacă n-ai fi tu fericit și împlinit, nu ai forța să-i faci și pe ceilalți din jurul tău. Acum, prin toate lucrurile pe care le întreprinzi și pe care le faci în timp sau cum îți prioritizezi lucrurile sau așa, poți să ajungi mai repede la starea asta de bine, pe care dacă o blochezi doar la tine, deja nu mai e bine, știi? Trebuie să o dai și către ceilalți. Da. Și poate asta este și un motiv pentru care sunt aici. Sau, corect. Și dacă pot să ajut sau să dau puțin bine, mă simt și eu bine, știi? Da. Cum ai ajuns la mindset-ul ăsta? Că nu cred că... Adică ai avut dintotdeauna, ai gândit așa sau... Ajungi la mindset-ul ăsta, pe scurt, generația în care am crescut eu, cel puțin, era cumva activată sau disperată după valori materiale și o disperare continuă și, din păcate, cumva e și bună, pentru că în general, dacă ești obligat să ieși din starea asta de confort, despre care se vorbește acum în ultimii ani, și la acest confort, nu ai drive-ul necesar. În anii 80-90, când eram eu mai tânăr sau așa, lumea era foarte îngustă. Din cauza comunismului și din cauza faptului că erai foarte rău poziționat, indiferent, sau și din familiile nu erau majoritatea erau sărace. Și atunci tot timpul erai să facem, să dregem, să facem. Și cumva, în momentul în care te autoflagelezi, nu știu, te chinui tu pe tine de lungul timpului să faci, ai nopți nedormite și de situații cronice de somn și de lipsă de somn și burnout-uri și toate alea, doar în dorința de a obține ceva, să fii cineva, să ai ceva, să deții ceva, la un moment dat, când ajungi să ai acel ceva sau să bifezi o parte din obiectivele tale, la un moment dat te întrebi what's next, știi? Și dacă what's next-ul ăla e să ai și mai mult, să deții toată lumea sau așa, te duci pe drumul ăla. Dar dacă ești la un nivel confortabil sau și raportat la felul tău de a fi, îți dai seama că, stai puțin, faci o introspecție, faci un mindfulness și îți dai seama într-un timp X că te regăsești în a întoarce sau a lua mai mulți oameni în barcă cu tine și a împărtăși sau a ajuta. Și cred că pe acolo. Cum faci să nu get crazy over partea asta materială și așa, știi? Adică și eu, când de multe ori mă găsesc că ai get, nu neapărat în partea asta, dar de achievement, știi? Așa, de tot duci, să tot cauți. Știi? Și sometimes, maybe you get stuck. Ai simțit asta vreodată? Sau să nu... Da, de multe. Și cum gestionezi chestia asta?
din păcate, am ajuns la asta prin a face prea multe, prin oboseală. Nu mi-am dat eu seama și am anticipat că s-ar putea să ajung într-o situație to get stuck, știi? Și în momentul ăla să iau decizia, s-ar putea să... Nu. Am dat în mine cât s-a putut cu oboseală și cu toate lucrurile pe care le-am întreprins. Și la un moment dat îți dai seama că trebuie să intri într-o stare de balans, că altfel te ia dracu, știi? Adică, altfel tradus, când ești tânăr, când ești mic, când n-ai, îți dorești, ca și în viață, îți dorești tot timpul ceea ce nu ai. Da. Știi, nu te bucuri de o plimbare cu o bicicletă, cu un prieten, de o poveste drăguță, nu știu. După aceea, când ajungi în partea aia, altă, ți le dorești pe astea alte. Zici, bă, frate, nu mai trebuie... Ce-mi trebuie atâția bani, atâtea din alea, sunt legate, mă sună 100 de oameni, nu mai am freedom, nu mai am, sunt anxios, sunt obosit, sunt toate alea, nu mai scap de oameni, nu mai scap de alea, îți dorești să te duci cu bicicleta, să te plimbi și să dulce farniente puțin, știi? Da. Asta e ciclul vieții, din păcate, știi? Nu prea poți să le anticipezi. E ca și cum când te îmbolnăvești. Te duci și faci un lucru care îți este nociv sau un lucru rău, până ajungi la puțin sau așa. Nu că mi s-a întâmplat mie. Mi s-a întâmplat altora. Dar întotdeauna primul lucru la care mă gândesc când se întâmplă ceva sau când e un exces de ceva, trebuie să contrabalancezi. Că toată lumea mă întreabă, cum poți tu, man, alcoole, din astea de 20 ceva de ani, cluburi, Horeca, nopți nedormite? Pentru că în timpul săptămânii contrabalancezi, știi? Și ți revii și aia e. Da. Ok. Uite, eu aș vrea să mai pun câteva întrebări pe care să las față de aici, să stea la întrebări, să nu fie o one-man show. Nu prea ai întrebări, nu? Stai Bagi pe inamită. Eu ce aș fi tare curios e... Ai lucrat cu mulți oameni faimoși și te bucuri și tu de un nivel de faimă și poate la vârsta aia, poate oamenii, că nu vreau să mai zicem copii, Da. Gândesc că poate faima e ce-și doresc. Care e partea cealaltă care nu e atât de văzută a faimei? Există ea sau it's all butterflies and rainbows și așa mai departe? Ce îi spune unui tânăr care vrea, băi, eu vreau să fiu faimos? Ca să dau așa din casă, cumva iau... hai să-l iau pe bendeac. Știi? Un bendeac nu vrea să fie faimos. Sau poate are o latură care și-ar dori foarte... Dar nu, este introvertit, este un actor desăvârșit. Îți dai seama că există partea asta a televiziunii, din care poate e cash-in mult, dar este partea actoriei care este pur pentru sufletul lui. Să nu-ți imaginezi că el câștigă de la TV, da. Și tu îți dai seama că el face chestia asta din pură pasiune și se duce stânga-dreapta și nu participă. Nu se... că participă la campania lui Codin Maticiuc cu spitalele. Este o chestie de legacy, este o chestie de filantropie, se spun, dacă ar fi... să pot să folosesc termenul ăsta, dar în rest nu face acțiuni pentru a fi el vedetă. Niciuna. Nu se chinuie cu ceva. Nu se chinuie să-și facă un plan de postări, să-și facă un plan de întâlniri cu alte vedete, să-și facă un plan de a apărea în reviste, să-și facă un plan de a apărea în locurile în care poți să devii vedetă sau mai vedetă. Eu nu și-o făcut niciodată treaba asta. Se și ferește. Nici nu-i place. Locurile în care noi ne-am întâlnit sau ne-am simțit cel mai bine au fost cele mai ferite de vedete sau ferite de publicul larg. Sunt foarte multe vedete sau oameni faimoși care ajung în punctul în care încep să urască oamenii. Încep să urască pozele. Pentru că nu toți cei care vin la tine să facă poze sunt decenți, să vină frumos, să te întrebe, să solicite, să vadă că tu mănânci sau că tu ai o altă discuție cu altcineva. Și problema în România este exact de la ceea ce ai întreprins și tu proiectul ăsta, lipsa de educație. Da. Lipsa de educație este gravă, la un nivel foarte grav în România,
Și atunci, oamenii care vin să facă poze cu tine sunt agresivi, vin, și atunci când tu ai 1, 2, 3, 10, îi pui la oaltă cu toți ceilalți și nu mai vrei să faci poze cu nimeni. Începi să-i urăști pe cei din jur, ți se întâmplă o zi, ți se întâmplă a doua zi, ți se întâmplă nu știu ce. Și la un moment dat acumulezi atâta energie negativă, pentru că întotdeauna îți face plăcere când mie mi se întâmplă, cum ai spus, la un nivel de faină. Nu sunt eu personalitate TV sau așa. Am obținut ce am obținut prin rezultatele pe care am avut cu cluburile, cu premiile de la cluburi și acum cu proiectul muzical, care a survenit tot în urma unui burnout și am revenit la o chestie pe care o făceam eu în trecut. Și care a ieșit tocmai fiindcă nu mi-am pus presiune deloc. Nici eu, nici George Hora. Uneori am făcut o piesă la 6 luni, altor am făcut 2 pe lună. Cum am avut disponibilitate și chef. N-am zis, bă, hai să facem piesa aia și s-ar putea să rupem cu ea ca să fim faimoși. Nu, am făcut-o că ne-a plăcut. It's ok. Și am fost și curajos în anumite proiecte, ceea ce ascultau prietenii dincolo, știi? Care au creat antipatii, hate-eală, nu știu ce, dar noi ne așteptăm la asta, pentru că din experiență știam ce înseamnă branding, știam ce așteaptă oamenii. Dar e bine să creezi și conflicte și controverse. Da, controverse cuvântul. Stai să nu divaghez, cu nivelul de faimă este și un, cum să spun, în America, dacă ești Beyoncé, îți iei private jet. Îți iei 20 de bodyguards, ești intangibil, nu te deranjează nimeni, știi? Dar până la urmă, în România tot te duci cu liniile interne de zbor și tot ai contact și n-ai cum să fii tu ăla în România, să fii într-un cup de sticlă și nu te atinge nimeni, că tu ești mare rău. Și atunci lumea vine. Ceea ce e fain, numai că tu nimeni nu o să-ți splituie pe oamenii cu care vrei să ai contact de oamenii cu care nu vrei să ai contact. Aia cu care nu vrei să ai contact, cum am spus, vin cu o serie de lucruri negative, că ce, te iau, se pun direct la poză, hei, fă poară, nu-i transpirat, nu-ți scui pe ureche, nu știu ce. Pe bune, nu e. Mai ales în situația de club, unde e muzică tare. Nu vă imaginați, adică tot timpul trebuie să stai, trebuie să nu știu ce, oamenii încep să se laude. Pentru că oamenii consideră în general că lauda îi apropie. Mamă, eu am aia, da, mă, tu ai aia, dar eu acum valorile mele, în momentul ăsta sunt să ai o pisică și să iubești, nu știu, dau niște extreme, știi? Da. Nu mai trebuie să spui că tu ai 7 blocuri, 5 Bugatti-uri și 3 Lamborghini-uri. Nu, it's not about this. Dar ajungi la punctul ăla, nu știu, la un moment dat în viață. Că nu e ceva rău ia vezi. Știi că pisica, m-am uitat acum la jumătate din documentarul de pe Netflix. Și punea o pisică de nu știu câte ori să vină înspre cineva, știi? Și venea tot timpul spre stăpân. Dar uite, și am dat și un cap, i-am dat și un cot în cap. Hai să băi, puternic. Pisicile se poate puternici. Da. Ok. Cam asta a fost întrebarea mea, după aia mai vin eu cu câteva, dar hai să vedem ce mai pe aici. Că sigur găs. Sigur. Am așa. Ok. Să nu pui întrebări, că alea știi tu ce-am vorbit noi mai devreme. Zic tu, n-am vorbit mai devreme. Și că să vedem. Primul rând vreau să vă descrieți în 3 cuvinte. Tine nu-i dai cu președinte. Stai să nu... Nu mi-am făcut niciodată să aleg de 3 cuvinte din cele 1000. Și știi, poate zice Alexandra, mă, nu e adevărat așa. Alea modeste sau alea cu așa, sau cum vreau eu? Sunt un om bun. Ce este deci bun? Sunt un om bun, deși sunt perceput multe ori arogant. Sunt și puțin arogant, al doilea cuvânt. Dar sunt considerat prea arogant. Și cred că pot să pun și simpatic. Nici prea, nici foarte, știi? Așa, să nu fie nici de laudă, nici de... Ce animal credeți că vă reprezintă și de ce? Acum, clar, pisica. Deci după ce eu am avut în tinerețe multe pisici, după ce am luat o pauză,
Roxana, soția mea, era anti-pisici și a trebuit să... Nu am avut posibilitatea să iau una, dar mi-a făcut ea cadou anul trecut, ajutată de Alexandra și acum e și ea îndrăgostită. Pentru că pisica, dezvolt puțin, nu? În general, câinele e cel mai bun prieten al omului. Dar depinde cum privești. Pisica este mai apropiată de oamenii de care trebuie să te ferești în viață. Pisica este șmecheră. Pisica este perversă. Știi? Câinele mă dă! Știi? Pisica care dă, mi-aruncă un pom, dregem, nu știu ce. Dar dacă faci o paralelă între pisică și oamenii așa mai alunecoși, o să vedeți că pisica trebuie să o obligi, dar după ce când o obligi să facă ceva, ea îți întoarce spatele. Dacă tu ai plecat, întotdeauna oamenii care vin spre voi în viață, tot timpul care vin spre voi, îți cer ceva, se îndrăgostesc de voi. De-aia plecați. Dacă vă gândiți așa, poate să fie și după aia, când se schimbă lucrurile, puteți să regretați. Și oamenii după care mergeți voi și sunteți puțin prea agresivi în relația aia, ei fug de voi. Exact așa este și pisica. Deci, credeți-mi, este un exemplu pentru majoritatea persoanelor pe care le întâlnim în viață. Știe să se codească când e foame, știe să-și obțină lucrurile, să toarcă și să-și folosească toate abilitățile în a obține ceea ce vrea să obțină și când obține lucrurile alea, I don't give. Cine știu, știi? Las când am nevoie de tine, apelez la tine, știi? E ca majoritatea prietenilor pe care le avem în viață. Am susținut punctul de vedere al lui, nu? Da. Care este superputerea dumneavoastră? Din toate calitățile pe care le aveți, care credeți că este superputerea dumneavoastră? Dacă nu-mi zici da, eu mă simt chiar bătrân, știi? Și mă... O să încerc. Superputerea, să zic persoasiunea. Persoasiunea, dezvolți aici, persoasiunea este, știți care e diferența între persoasiune și manipulare? Da? Care? Manipularea e atunci când vrei să ajungi undeva toxic, cum am venit. Bravo! Excelent. Și persoasiunea? Persoasiune e modul mai finuț al toxicității, cumva. Nu ai un motiv neapărat. Ești aproape și foarte bine. Da, manipularea este doar într-o direcție și faci tot ce poți ca să-ți obții scopul, bravo. Dar ulterior, după ce o folosești o dată de 2 ori, dacă o folosești cu o persoană mișto sau așa, nu o să mai țină și să fugă o persoană de tine sau așa situația, persoasiunea este un win-win. Adică îți folosești abilitatea de a convinge, dar tot timpul ai grijă și de win-ul partenerului și partea cealaltă. Cum? Nu parte Da, exact. Adică până la sfârșit să fie toată lumea fericită. E de ambele tabere. Da. Dar trebuie să o folosești, să ai o putere. Deci negociezi relațiile și angajații, ai puterea asta să poți să-i convingi, dar convingându-i că e bine să vină la tine, e bine și pentru tine, dar e bine și pentru ei. Poți să-ți convingi partenerii, sponsorii, tot ceea ce te înconjoară, persoasiunea și tot ceea ce ține de persoasiune, carismă și alte lucruri, sunt foarte ok, dar să ții cont de, sau în cazul meu, să ții cont și de winning-ul celuilalt. Cum te-ai simțit în 2004 când ai ocupat statutul de cel mai cunoscut DJ din Timișoara? 2004? Așa. Da, păi îți dai seama că am fost DJ la Parkes, nu știu dacă ați auzit de Parkes, nu? De pe vreme. Deci, când am intrat în discoteca Parkes din Timișoara, la care am lucrat după aceea 7 ani de zile, și unde l-am cunoscut și pe bunul meu prieten Jonathan, mi s-au tăiat picioarele, era o discotecă atât de tare și wow, știi? Și atunci tot mă uitam la în momentul era DJ Max, de la DJ Project. A fost și de DJ Project, ați auzit, nu? Da. Ok, o persoană a auzit. Asta am făcut numai așa, ca să vadă cine mă înțătiez. Adică sunt 200 de oameni și o persoană auzit și de DJ Project, și l-ați auzit de Dertina. Aia e, nu. Și a lor, nu e. Și în momentul ăla am zis, boai, ce
taie chestia asta, este senzațional. Și a trebuit să fac un balans din ăsta între... Eram la facultate, în primul an de facultate, și noroc că Paribas era cam la 100 de metri de facultatea mea. A fost singurul noroc pe care l-am avut cu faptul că am făcut facultatea respectivă, pentru că nu era pe stilul meu. Nu era ceea ce îmi doream, dar înainte nu prea puteai tu să alegi. Nu eram așa deschis la minte ca și voi. Și vouă vă e greu să alegeți și sunteți influențați de părinți și de tot ce înseamnă mediul înconjurător, dar atunci chiar nu puteai. Spunea părintele, du-te acolo, că ăla e de succes, stai. Nu, păi aș putea să nu. Du-te acolo, nu există loc de... Da, și atunci am făcut un paralelism din asta și fiind la Paribas, am avut ocazia să pun o deschidere la ATB, la niște artiști foarte mari în momentul. L-am adus și pe David Guetta la Paribas, acum, nu știu dacă nu a fost după 2004, dar oricum nu știe nimeni. Am adus de Sfintele Sărbători de Paști și au venit 100-200 de oameni, că nici nu cunoștea nimeni pe David Guetta, încă n-avea The World Is Mine, avea numai Love Is Guns, nu știu care a fost prima lui piesă. Și acum când spun cuiva, bă, vezi că a fost David Guetta la Paribas, că am adus să uite poză cu mine și cu David Guetta. Ăsta aici, nu se poate, știi că acum e foarte mare. Și fiind în anii respectivi, la discoteca Paribas, care era cea mai celebră pe aici, și după aceea am început 2 ani de zile la discoteca Tineretului, care era cea mai bună de la mare, de la Costinești. Au apărut și niște articole care m-au făcut cel mai bun DJ din Timișoara. Dar atunci aveam DJ Force numele, știi? Și banii făceam, ca să vă spun și cum făceam banii, am găsit oportunitatea la discoteca Tineretului, fiindcă nu erau foarte mulți artiști. Nu erau mulți artiști și noi eram artiști, DJ. Eu, Joe Da Silva, Jungle, care eram pe acolo, și făceam CD-uri cu piesele verii, cum ar veni, cu o copertă, cu așa, și mergeam cu jeepurile și toată lumea voia muzica de la... Și vindeam câte, nu știu, vindeam vreo 2-3 mii de CD-uri pe vară și mai făceam câte 5.000-6.000 de euro, ceea ce era mult. Mult atunci, în anii. Mult, pe bune. Nu, nu știu dacă chiar 2004, 2005, 2006, pe acolo nu mai țin minte ani. Că-s mulți. Dar tu te rog frumos, dacă nu ești mulțumită de răspuns, tu poți să-mi spui. Nu, aș vrea să dezvolți. Ca și cum nu dezvolt destul. Când vine vorba de facultate, am văzut, în timpul research-ului meu, am văzut că a absolvit facultatea de automatică și calculatoare la Universitatea Politehnică Timișoara, dacă e corect, în anul 2006. Ce pasiuni sau puncte forte ar trebui să aibă elevii care își doresc să urmeze această facultate? Pasiunea și punct. Deci primul punct foarte pe care trebuie să aibă răbdare. Ceea ce eu nu am. Bun, trebuie să fii IT-ist. Adică, dacă te gândești acum, care sunt proprietățile IT-știlor sau oamenilor care, bă, trebuie să-ți placă să stai să cezi mult, să ai răbdare, să programezi, să înveți, să te documentezi, așa. Da, mie mi-a trebuit câțiva ani să-mi dau seama că nu e pentru mine. Dar, adică eu spun fix contra, știi? Adică nu e ca și cum eu am făcut facultatea și am ajuns acum un IT-ist. Nu. Fix am făcut facultatea și n-am ajuns IT-ist, pentru că nu mi se potrivea. Și am realizat asta din liceu, că am făcut și liceul de profil informatic. Și am excelat la majoritatea materiilor, mai puțin informatica. Dar unde erau cei mai mulți, nu știu acum dacă mai sunt pe un loc, concurență pe un loc sau nu știu dacă mai. Dar atunci la automatică și calculatoare erau 12-13 persoane pe un loc. Deci era o concurență foarte mare. Trebuie să stea maică mea cu biciul pe mine să învăț pentru această facultate la care... Și era și 5 ani. Deci nu era 3 ani, acum sunt 3 ani. 5 ani și mai erau 2 examene pe care jumătate din toată seria nu le-a luat și a trebuit să mai facem jumătate de ani. Adică am făcut 5 ani jumătate de facultate, îți dai seama. Wow, nu? Dar asta e. Deci trebuie să-ți dai seama din tot ceea ce... Ție nu-ți place să fii o persoană foarte activă, n-ai? Am băut mucle din pahar. Da, am băut. Nu știu cum e. Zici că nu-i bine. Păi de ce nu mi-ai zis mai devreme când o băut? Vine cu razele imediat. Și în moment
de publicitate, să dai jos eticheta, că după aceea e multe vizualizări și o să se vândă cu ăla 0 foarte bine și nu se știe de ce, știi? Asta o pare. Care este povestea din spatele numelui Dirty Nano? Cum ați ales numele de Dirty Nano? Numele Dirty Nano este... Deci, jumătatea mea din Dirty Nano, George Hora, îl știți că n-avem un nume, el are piesele astea mai... a făcut mult hip-hop și a făcut toate piesele astea pentru Puia și multe alte piese cunoscute din România. Și în momentul în care noi ne știm de foarte mult timp, el a făcut generală la școala pe care am urmat-o și eu și el era mai mic. Dacă îl întreb pe el ce părere are despre mine din generală, vagabond, bătăuș, nu știu ce, deci nu eu. Nu are o părere bună, dar cred că greșește greava, adică nu are părere. Și după aceea noi ne-am mai tot întâlnit, am mai vorbit, el a produs muzică și în 2015, după ce am construit al doilea club, pe Picvara, eram foarte pe burnout, așa, eram obosit, recrutări foarte multe, 50 de angajați. Ca să angajezi 50 de angajați trebuie să intervievezi în timp câteva sute. Știi? Și hai, ca și cum ai fi IT. Trebuie să stai, să pui întrebări, de răbdare, știi? La un moment dat, lucrurile trebuie să treci tu prin ele când le faci, știi? Și Epic-ul e cumva, în spate, are tot o structură corporatistă. În momentul în care înțelegi structura corporatistă și structura organizațională din spatele lucrurilor și le poți pune în ordine, atunci știi pe ce flancuri și cum trebuie să acționezi. În momentul în care le-am terminat pe la două, le-am terminat cu atâta legeritate că eram terminat psihic. Și atunci aveam nevoie de un hobby. Am zis, ce hobby am? Niciunul. La pescuit n-am răbdare să mă duc. La șac, nu... Așa. Basket nu mai puteam să merg, că eram accidentat la genunchi. Și am zis, hai să încercăm să facem niște piese. Să nu știi că îți iau gândul, oricum am fost DJ, simt că oricum tot timpul ca DJ, știți care e diferența între DJ, producător muzical, să fii producător muzical care nu face doar beat-uri sau așa, ceea ce vorbeam noi că vrei să faci și tu, îți trebuie o școală de muzică. Ceea ce George are, trebuie să știi să cânti la un instrument, trebuie să înțelegi chestia asta. Pe de altă parte, eu, având experiența cluburilor și mișcând oameni și crowd-uri mari de-a lungul timpului, ai urechea muzicală și cum trebuie făcută o piesă ca să prindă într-adevăr la public, ca să-i miște, indiferent care ar fi. Și tot timpul am avut cumva un atu în a alege piesele și a auzi hiturile înainte de a deveni hituri. Și așa am obținut, în perioada mea de impresariat, că am avut o agenție Club Management de impresariat între 2004-2011, și vindeam undeva la 10, 15, 20 de evenimente pe weekend, când era cel mai bun aplomb în zona asta, fiindcă anticipam ce urma să fie hit. Ori ca și artist, ori ca și piesă, ori ca și... Na. Când a apărut Biniac, l-am descoperit cu o lună înainte sau 2 luni înainte. L-am luat exclusiv pe 2 ani de zile. Am făcut un turneu de 80 de evenimente în România. N-au apărut un R&B-uri. Tot timpul am avut cumva skill-ul ăsta. Și l-am folosit și la Dirty Nano. La Dirty Nano a fost o chestie că întotdeauna când faci ceva artistic sau faci ceva din plăcere și nu pui presiune pe tine, sunt mai mari șanse decât să iasă, să fii într-o goană continuă, să fii disperat. Hai să facem piesa asta, hai să o scoatem repede, hai să... Nu, hai să o mai lăsăm. Avem și în momentul ăsta undeva la 50-60 de piese care sunt aproape finalizate și nu le-am finalizat fiindcă n-am simțit finalul lor. Nu le-am simțit că sunt pachetul pentru a fi hit. Na, și în momentul ăla, noi făcând un remix 2-3, zicem, hai să numim proiectul ăsta cumva. Ca să le putem pune pe net. Și el zice, păi hai că am eu un nume, am Dirty Nano. Pentru că el asociază tot timpul lucrurile pe care le face în muzică. Dacă creează muzică hip-hop, dă un nume ce-i vine lui în momentul ăla. Și cumva Nano vine de la muzică și i-a dat numele de Dirty Nano, adică o muzică murdară față de ceea ce face el curat, adică ceea ce face el balade și toate alea, maximum hip-hop. Și a încercat la un moment dat să facă niște grupuri house.
Și el a pus la o parte și le punea într-un folder pe care îi spunea Dirty Nano. Adică, în loc să scrie muzică murdară, ceea ce nu-i pentru mine, dar sunt niște beat-uri să le pun acolo, am scris Dirty Nano. Și am zis, băi, ești ok să așa? Da, mă, ce ne mai gândim atâta? Că oricum, dacă iese proiectul bine să sune, am pus regulile de branding, să sune bine, să poți să-l găsești din prima pe Google, să nu mai există. Adică tu dacă îl numești Madonna, o să o găsească pe Madonna întotdeauna. Și am în minte tot timpul 5 reguli de branding esențiale pe care trebuie să le aibă un brand. Și am zis, hai, let's do it. Deci, de la el a fost un folder dezvoltat destul, nu? Varianta extinsă la tot asta. Tocmai asta căutăm. Asta e că mai bine știi și cu niște lucruri separate. Feeling cu sentimente. Considerați că viața de DJ este o viață grea? Nu este grea. Este cea mai frumoasă. Deci, tu să te distrezi, să bei, să distrezi oameni și să iei și bani, este... adică e tare de tot. Nu e grea, știi că nu e grea. E grea când ajungi totuși să ai prea multe și nu trebuie să... Dar nu e grea, nu pot să spun că e grea. O gestionez cum trebuie. Pentru mine uneori e grea, fiindcă știu că trebuie să mă întorc luni la altă treabă. Și când am 3-4 pe weekend sau așa, Alexandra îmi face grea acum, că avem multe cereri prin țară, știi? Adică, dacă e făcută cu echilibru, e foarte fain. Dacă deja depășește anumite limite și tu mai ai și altă treabă de făcut, cum am eu luni, marți, miercuri, ședințe sau alte lucruri și trebuie să intri în altă zonă, nu mai ai timp să te refaci. Și atunci devine grea. Dar în esența ei este genial. E vorba despre muzică, este vorba despre a distra oamenii, te distrezi tu distrându-i pe ei și faci bani. Yeah. Și faci bani, deci nu trebuie să fii superstar DJ. Ești la un medium level și deja poți să iei numai pe o sâmbătă pe săptămână sau o vineri sâmbătă pe săptămână un salar de general manager de undeva. It's ok. Știi? Da. Trebuie să ai câteva caracteristici. Știi? Dacă o să fie și întrebarea asta, o să le dezbăși. Ce sfat le-ați dat tinerilor care sunt la început de drum în această industrie, în industria DJ-ilor? Să fie conștienți că este o piață foarte mare. Deci este foarte mare. În cariera de DJ este ca și în viață, știi? Dacă nu îmbini plăcerea ta cu ceea ce cere piața, nu o să ai succes niciodată. 99 din 100 de DJ pun muzică techno, poate. Că le la îndemână. Beatport-ul și internetul și toate sunt pline de asta. Dar dacă nu este cerere pe piața asta, după aceea, despre caracteristicile despre care îți spuneam, trebuie să-ți dai seama. Dacă ai look, dacă ai mișcare scenică, dacă poți să te uiți în ochii oamenilor, dacă poți psihologic să-i înțelegi. Adică tu, dacă nu ai conexiunea cu oamenii și tu pui ceea ce crezi tu că e bine, nu să ai succes niciodată. Și totul este gradual. Adică nu o să poți să... Și dacă acum tu ești DJ și zici, bă, vreau să fiu de mâine DJ și tu ai milioane de euro și ai putea să fii pe scenă la Tomorrowland. Adică, până la urmă, dacă intri printr-o conexiune la de la Tomorrowland și zici, eu îți dau acum X milioane. Mie îmi place să dau exemple extreme. Și vreau să fiu pe main stage de la, să găsești un slot de jumătate de oră și te pune acolo. Dar tu nu ești pregătit. Îți tremură mâinile și cazi jos înainte să urci pe scenă. Am dat exemplu. Deci, drumul de DJ trebuie să fie gradual. Să te pregătești pe un anumit stil de muzică care, repet, trebuie să fie corelat cu realitatea, să fie o adresabilitate către un grup de oameni care să știi că sunt followers tăi, ca și la o trupă. Când rock, trebuie să am rocker. Când manele, trebuie să am maneliști. Aici sunt din plin. Dacă ești DJ de manele, curgi repede. Ai un drum mult mai scurt, știi? Dar trebuie să-ți și placă și să găsești balansul ăla. Dacă ție-ți place acum, cum era pe vremea mea, eram punk, făceam creste, știi? Dacă acum aș fi DJ de muzică punk, n-aș avea niciun succes niciodată, adică îți spun sigur, că n-ai cum.
Din nou, că asta, vei, că asta. Da, asta. Am luat și bătaie de multe ori. Ascultam numai Sex Pistols, Exploited, nu știu dacă vă spun vouă. Dead Kennedys și nu știu ce, după aia am trecut și la Sepultura, Biohazard și toate alea și după aceea m-am mai liniștit cu The Doors, Nirvana și Fan of Offspring. Aveam mulți ani de durat treaba asta și tot Forever e și followesc pe Offspring și mă încarc din zona asta. Dar ideea e că și proiectul Dirty Nano, dacă vedeți, este cumva un echilibru între a fi prea comercial sau a fi prea greu. Dacă vedeți, tot timpul sunt piesele pe care așa poți să le cataloghezi comerciale, dar totuși ele au un beat mai greu. Și atunci de aia se păstrează balansul ăsta în care nu ești nici prea underground, dar nu ești nici foarte comercial. Și atunci ești plăcut. Sau asta e scurt pe doi. Revenind la DJ, cu cariera de DJ, în momentul în care ai ceva, poți să ai și un instrument sau ai un talent la ceva, adică să poți să faci ceva, dar și dub effects, acum că l-am văzut la Potter Festival, sau un flow bun, sau ești un MC bun, sau te poți conecta cu oameni, sau ai un ingredient secret, să spun, during the show, te ajută. Că poți să-ți etalezi talentul ăsta și în momentul în care ai făcut și ai studiat și un instrument și așa ți-e mult mai ușor să înțelegi și muzica și să ai un atu. Și toate aturile astea, de la look, la branding, la fii atent în ce zonă te duci ca să așa și ai un crowd de oameni cu un instrument, toate alea, deja poți să începi o poveste graduală și să ai răbdare, să-ți crești follower și să-ți creezi un obiectiv și să te duci pe el. Eu le recomand tinerilor. Am avut o școală de DJ în 2005 sau 2006 și am făcut o singură ediție. Am avut 12 cursanți, 6 dintre ei în ziua de astăzi lucrează ca DJ de atunci. Unii sunt DJ în București, rezidenți, care trăiesc din asta. Și sunt foarte fericit că am avut din 12 cursanți 6 care trăiesc și sunt foarte bune, adică sunt recunoscuți. Lucrează la branduri bune din București și din țară. Dacă vi s-ar oferi șansa să colaborați cu un artist, cu un recunoscut mondial, care ar fi acesta și de ce? Ne-au întrebat acum și am dat câteva interviuri la Untold și răspunsul a fost, din nou, sunt foarte mulți, dar cumva așa cel mai apropiat de stilul nostru, știi, cu acordul, cu armoniile noastre sau așa, e apropiat de David Guetta. Dar oricum aș porni de la faptul că indiferent cât de mare e, dacă există chimia aia, cum există între noi și de Motans, acolo au fost remixurile cele mai bune, pentru că ne-am conectat foarte bine cu Dennis și cu muzica lor. Bineînțeles, au fost și cu Alina Eremia, au fost și cu Emma, au fost și așa, și cu Carla's Dreams, au fost tot felul de feat-uri sau remixuri. Dar poate să fie și, nu știu, care e cel mai cunoscut și mai celebru om pe care ți l-ai imaginat, poate să nu fie chimie sau să nu ne înțelegem bine. Dar probabil David Guetta pe stilul nostru și îmi place că are legacy deja de mulți ani de zile, e tare. Care este definiția succesului din punctul tău de vedere? Succesul. Să fii fericit. Să fii fericit cu tine. Ce am spus și la început. Să fii fericit pentru tine, să poți să faci fericit pentru ceilalți și pe ceilalți în orice domeniu. Nu doar în DJ-ală sau în cluburi sau așa. Fericirea și distracția e diferită. Eu pot să mă distrez pe muzică, tu poți să te distrezi că stai la un pahar de briefcore, de suc, că nu știu pe de briefcore. Pe scurt, asta e. Să fii tu fericit ca să poți face fericit și pe alții. Și ultima întrebare este cea pe care o consider eu cea mai grea. Dacă ați fi Dumnezeu pentru o zi, ce ați face? Salva planeta. De noi? Nu, aș face pe oameni, aș ridica, nu. Deci, în primul rând, aș salva-o din
de tot ce înseamnă lucrurile care poluează și pentru sănătatea mentală, tot ceea ce poluează ca să facă oamenii frustrați și răi. Deci, sănătatea mentală a tuturor oamenilor, să fie fericiți, să știască, să se bucure de viață. Asta în planul 2. Dacă nu se întâmplă planul 1, nu mai ce sens planul 2, nu? Cam asta. Sunt lucruri mai sus decât DGA și cluburile noastre, nu? Pune întrebări, pune întrebări. Mulțumesc! Nu mai ai combătut, ai zis numai, da, e ok. Deci asta a făcut cel mai mult. Nu ai zis, stai, aici n-ai... Acum prinde cu gaș. Data viitoare că uite. Dar totdeauna când se termină, mamă, ce ziceam după aia. Acum să vezi o întrebare din aia, știi, mai bine! Cum se simte experiența de a fi la main stage? Pe main stage, la un proiect? E mișto, adică în spatele pupitrului ăla pe care îl vedeți mic de la distanță, e ceva imens. Sunt multă recuzită, sute de oameni care rezolvă toate lucrurile ca să fie în regulă totul acolo. Și, repet, în momentul în care, dacă n-ai ani de zile în spate de cluburi, festivaluri mai mici, să-ți fie emoțiile gradual livrate, în momentul ăla ți s-ar tăia picioarele, știi? Când vezi acolo marea masă de oameni și unde ești, știi? Nu reușești să... Oricum ai emoții. Cu toți anii pe care e în spate, în cazul meu. Dar totuși ele sunt estompate de faptul că ai siguranță și încrederea că ai mai trecut prin asta, ai mai făcut asta, nu la nivelul ăsta, dar ai fost aproape de asta, știi? Exact când accepti challenge-uri, să ieși din starea de confort și ești step forward. Dar să nu fii un step forward foarte mare, știi? Tu ai făcut-o la îngoșerie și acum îți deschizi un hotel cu 40 de etaje. N-ai de unde să știi după ce ai văzut, știi? Dar sentimentul e foarte fain, știi? Și anul am avut promisiuni că o să fim și la o oră mai înaintată, pentru că a fost foarte cald și m-am bucurat foarte tare că în momentul în care am fost noi, s-a umplut sau semi-umplut stadionul și după aceea, nu că mă bucur că au plecat oamenii de la celelalte artiști, dar mă bucur că am văzut că acei oameni chiar sunt prietenii noștri, fanii noștri și chiar au venit pentru noi. Erau 38 de grade, era greu. Stăteau oamenii pe insulele de umbră pe care se duceau la apus, știi? Nu mai e despre aturile de care spuneam mai devreme, efecte speciale care te ajută în show și te bazezi pe ele, pentru că în momentul în care tu le dai un push oamenilor prin emsială, prin piesele alea, în momentul în care mai sar niște confeti sau efecte speciale, CO2-uri sau alea, te ajută la starea oamenilor, la țipetele oamenilor și în timpul zilei nu ne-am putut bucura de ele, deci au fost pe umerii noștri. Dar e o stare faină, le doresc tuturor artiștilor, că e cumva o încununare a ceea ce poți să fii, să zic, în România, știi? Unde poți să fii mai sus? Băi, știi, pe main stage la Antol. Acum, de pe main stage la Antol, la o anumită oră, vrei o oră mai bună, știi? Și după aceea s-a cam încheiat. Dacă primeam și ora cea mai bună acum și eram acolo, spuneam Armin Van Buren, să nu fost el noastră, de Gheta. Hai, tai-o, că trebuie să pun eu. Nu mai aveam obiectiv în țară. După aia ce făceam? Intram în depresie, nu ziceam. Asta să mai fie un pas acolo, să zic, să mai fie un pas. Mersi și eu de întrebare. Uite, aș vrea să facem un exercițiu de imaginație. Să respiri adânc și când expiri să-ți imaginezi că stai față în față cu tine la 15 ani. Și ce ți-ai spune? Ok. Chiar să-l facem sau să nu mai imagine? Mă respira bine, nu? Da. Așa, să luăm pe rând. La 15 ani, tot bazat pe echilibru oricum, să nu dezvolt pasiuni pentru anturaje care mi se par a fi șmecherie mai mult decât uneori devii prea pasionat de oameni care nu merită. Îți dai seama că nu merită și vrei să fii în anumite cercuri care chiar sunt toxice și pe long term nu te ajută cu nimic, doar pentru o stare de leverage sau de șmecherie pe care momentană.
Și de fapt oamenii nu sunt prieteni și pierzi prea mult timp dorind să fii ceea ce nu ești. Știi? Să fii cât mai autentic, dar, din nou, nu exagerat. Adică autenticitatea asta să fie, bineînțeles, strâns legătură, să rămâi social, știi? Să rămâi în cercuri, dar să nu accepti să te batjocorească cineva doar pentru că simți că tu vrei să fii cu ei, să zicem, știi? Și asta am văzut că e des o problemă întâlnită la licență sau bullying-uri sau oamenii chiar dus în extrem. Să realizezi care sunt lucrurile, astea e viitorul. Să realizezi care sunt lucrurile care îți aduc o stabilitate financiară față de lucrurile care sunt pasiuni și care pot deveni rentabile la un moment dat. Cum era noi, cum a fost în cazul meu, muzica. Nu a fost gândită niciodată pentru chestii financiare. A devenit între timp, dar nu fiindcă am avut siguranță din partea cealaltă. Și am mai recomandat în nenumărate cazuri tinerilor să nu fie supărați pe părinți că le recomandă să facă un anumit lucru, fiindcă ei tot ceea ce își doresc la 18-20 de ani să îi lase un job, să aibă o stabilitate, să știe că număr de foame, indiferent ce ar fi. Și atunci, tot timpul tu poți să vezi și jobul prin care poți să faci bani, să nu ne ascundem cuvântul ăsta, să poți să faci bani, să ai o siguranță în viață, dar să ai o alternativă tot timpul dacă tu vrei să fii pictor. S-ar putea să failui ca și pictor, s-ar putea să pictezi 10 ani de zile și să nu fie talentul pe care tu ți-l dorești, sau să cânti la pian, sau să faci un lucru care se numește artă, să spunem, dar pe care tu s-ar putea să ăla să fie de backup. Principalul să fie un lucru pe care îl întreprinzi sau spre care te duci, care nu trebuie să fie neapărat dat de părinții tăi, dar tu să-ți dai seama din ce te înconjoară, ce ți se potrivește și... e greu. E greu. Poate chiar aș vrea să văd tineri care ar face un coaching cu cineva. Știi că am făcut eu coaching-ul ăla și să poată să descopere un moment de o oră, două de coaching cu un tânăr, sau de fapt părinții ar trebui să dea tinerii, să-și dea copiii la un coaching sau la așa, dacă ei sunt prea subiectivi, să-și dea seama la ce sunt talentați copiilor, să-și dea seama la cineva. Și tu, într-o oră, două, poți să schimbi viața, să-ți dai seama care sunt aturile tânărului în cauză și să nu te duci toată viața într-o direcție greșită. Să-și dea seama cam alea e zona, cam alea zonele. Toți suntem diferiți. Unii sunt, pe mine, dacă mă întreb, pentru mine e genial când văd unul vă pictează sau ceva. Ceva e inuman, nu aș putea să iau. Eu nu știu de pot să fac o căsuță. Știi? Dar eu sunt mai pe mult pe matematică, pe lucrurile fixe sau... Toți suntem diferiți. Cu cât mai repede aflăm în ce suntem buni și care e corespondent în viața reală, cu atât mai bine. Deci ăsta ar fi al doilea lucru. Al treilea, să nu iei niciodată pauză din sport. Sportul făcut de aici, le mulțumesc celor mei că am făcut sportul sau așa. Poate n-am făcut cât ar fi trebuit, dar e bine că le-am schimbat, știi? Și în momentul în care faci multe sporturi, îți creează o deschidere în viață. Tu poți să ai acces la mulți oameni care practică tenisul, basketul, notul. Chiar dacă tu îl privești ca un sport, te ajută să te dezvolți bine, fizic, să ai încredere mai mare în tine, toată viața și ulterior îți oferă deschidere către socializarea cu diferiți oameni pe care tu ți dorești în viață, pentru că tu te pricepi la lucrul ăla și poți să... Hai să jucăm un tenis. Știi? Da, știu. Hai să mergem într-o gașcă de basket. Hai să mergem într-o gașcă de... Dacă sporturile astea sunt și sporturile care sunt mai nobile, să le spunem așa, unde e lumea mai bună, de care tu poți să te bucuri,
nu să zic profiți. Da? Dar ați înțeles. Și întotdeauna, de exemplu, în tenis se duc oameni mai elevați, se duc oameni mai erudiți, se duc oameni mai așa. Și deschiderile astea te ajută. Te ajută să, din toate punctele de vedere. Deci am spus asta cu echilibru în a-ți alege prietenii și nu încerca să epatezi și să impresionezi mai mult decât trebuie, să te bagi în niște cercuri care pot fi toxice și să stai puțin să privești din afară și să nu te bagi. Doi, am spus cu talentul transpus în ceea ce vrei să devii, ca să fie o paralelă cu viața reală, talent, așa. Și trei, am spus-o pe asta cu sportul. La 15 ani nu știu ce aș mai face. Nu, cred că lucrurile astea, știi, și de pierdut timpul de ce fac parte din vârstă, adică trebuie să le ai. Nu o să te... Cam asta, să zicem, că ar fi top 3. Nu știu cum mai scapă ceva. Te mai sunt după aia, știi, și mă filmă și mai bă și la filmare. Am și al patrulea. Care e cea mai mare frică ta? Cea mai mare frică mea... Că trece timpul și nu îl folosesc cum mi-aș dori. Tot timpul mă gândesc la asta. Că aveam o poezie, nu știu. Deci este, nu știu dacă se mai face acum la școală, este îndemn de Demostene Botez. O știe cineva? Cum? Îndemn de Demostene Botez. Nu se făcea. Se făcea, dar nu cred că se mai face. După întrebarea lui, cum? Da. Păi nu se poate să ne facă. Dar eu, când am avut extremele mele în viață, am avut extreme, în sensul în care 5 ani de zile nu m-am uitat la niciun film și la niciun serial. Pentru că eram obsedat de poate să fac ceva, știi, că n-am un ban, n-am nimic, nu știu ce. Și la un moment dat am primit de la o persoană dragă mie poezia asta, care o știam din trecut și pe care e fain să o citești seara înainte de culcare, nu în fiecare zi, dar așa. Și ea spune așa, nu e lungă, o citesc. Când te duci seara la culcare, să-ți pui o mână sub braț, să te întrebi cu îngrijorat de ce am făcut eu oare azi. Da? O zi trecută fără fapte care să-ți fi rămas în minte, în viața ta e ca o noapte sau ca un vas fără cuvinte. E ca și cum n-ai fi trăit și ți-ai pierdut o zi din viață și soarele s-ar fi oprit, căzut în somn de dimineață. Cât timp tu n-ai făcut nimic, pământul s-a învârtit odată și doar nu e atât de mic și a dus în spate lumea toată. Să-ți fie aceste vorbe îndemn al vieții tale care vine, să lași pe unde treci un semn, că ai făcut și tu un bine. Și de ești vrednic cum aș vrea, drept semn al timpului prezent, tu să ridici prin munca ta și gândul tău un monument. Foarte tare. Pe mine m-a inspirat poezia asta. N-am spus nici cui treaba asta, dar în momentul ăla... Țineți minte, întâln de Demostene Botez și în momentul în care stai și îți faci o analiză a zilei care a trecut, pentru că viața noastră e un cumul de zile, adică nu ai un rezultat neapărat în urma unei zile. Dar tu știi că în ziua asta am făcut ceva pentru mine, pentru pasiunea mea. Am făcut ceva pentru apropiații mei, pentru părinții mei. Am făcut ceva pentru jobul meu și am făcut un pas înainte spre obiectivele mele. Care sunt obiectivele mele? Să fiu fericit, ca să fie fericiți cei din jurul meu și să fac lucrurile care îmi plac. Și atunci sunt niște triggere din astea pe care ne le găsim în viață ca să nu pierdem timpul sau să ne trezim la un moment dat că ne plictisim prea tare. Super tare. Da, chiar ai scris Better Home. Cum? Better Home. Better Home. E casa, e ce facem aici. Da. Better Home. Este destul de... Este simplu. Nu... Adică îți trebuie niște explicații suplimentare. Nu-ți spune din prima ce este o casă mai bună, te gândești, dar nu dai seama exact de zona în care te afli. Îți va fi mai greu să-i faci un SEO. Pentru că tu dacă scrii Better Home pe Google, dai de risc. Dai de multe chestii, știi? Deci el ca și branding de nume pentru a fi găsit de cineva, dacă vrei să duci la un nivel mult mai mare, să ieși din oraș sau așa, va fi greu să... Nu-i bun. Dacă e pentru
pentru Arad, local și așa, it's ok. Și Da. până la urmă mai e o regulă care bate tot, știi? Dacă tu te-ai conectat cu numele și voi credeți în el și înseamnă mult pentru voi, și mai ales dacă trebuie să fie o treabă locală, it's ok, știi? Da. Tot o pornit de la conceptul. Și trebuie să fie și site-ul, dacă îl vrei, să găsești Better Home. Și dacă găsești Better Home Arad și cu multe chestii pe lângă, complică și mai tare lucruri, știi? Da. Noi am pornit cu conceptul de la Better Humans și asta e și următoarea mea întrebare, ce înseamnă pentru tine să fii un om bun? Și pentru că proiectul are în direcția de a descoperi ce înseamnă cum să fim oameni buni și cum putem deveni mai buni. La nivel individual, pentru că mai mulți indivizi facem o societate și atunci așa, schimbări la micro care se merg spre macro. Și atunci întrebarea mea pentru tine ce înseamnă pentru tine să fii un om bun? Există o linie sensibilă între a fi om bun sau a profita cineva de tine. Adică dacă... și fără să te simți prost, știi? E foarte important. În momentul în care faci, adică la orice nivel, tu poți să faci un lucru bun și printr-un gest sau o vorbă. Adică în momentul în care folosești active listening și te interesează de persoana de lângă tine, pur și simplu faptul că îți dezvolți skill-ul de a asculta pe cineva și de a te interesa pe bune de ceea ce spune celălalt, este deja o faptă bună. Știi? De aici o pornește o faptă bună. Și asta e gratuită. Asta nu costă bani. Nu trebuie să dai 10 lei cuiva sau 50 de lei cuiva sau să faci ceva. Că tu în momentul în care îți setezi prin educație și prin ceea ce ești, te setezi să ajuți, să ai minimele cunoștințe de educație și de moralitate, de a saluta, de a mulțumi, adică lucrurile de bază, deja ești un om bun. Și acțiunea de a face bine, prin a da sfaturi când ți se cer, nu când le vrei tu să le dai, de a asculta real pe cel din jurul tău și de a te conecta cu el, și separat de asta, să nu te simți prost în momentul în care un host, cercetor, nu zic țigan, să zic un om care profită de tine, de fapt că sunt rețelele astea de cercetori sau așa și vin și se plâng și nu știu ce și tu îți dă o stare proastă. Că nu-i dai bani omului, vine de 2 ori după tine, în loc să dai 5 lei că te simți aiurea sau nu te simți aiurea, dacă îi dai 5 lei te simți prost că te-a păcălit, dacă îi dai 5 lei, dacă nu-i dai 5 lei te simți aiurea că poate te înjură și vorbește cu Dumnezeu să te așa, nu știu, trec oamenii prin lucrurile astea. În momentul în care îți definești valorile astea și citești omul de lângă așa și trebuie să fii ferm, hotărât și să-ți dai seama că, bă, nu înseamnă că n-am făcut o faptă bună, că nu i-am dat rolă. Am luat o decizie bună pentru mine, că nu mă păcălea pe mine. Nu mă păcălește nimeni pe mine sau așa. Adică ceea ce vreau să spun este că ușor, prin bunătatea asta manipulatoare, că vorbeam mai devreme despre asta, poți să intri într-o plasă foarte ușor. Și când ai doza asta de discernământ și îți dai seama care oameni merită și pentru oamenii ăia poți să faci, nu trebuie să ai milioane de euro sau mii de euro sau așa, ci pur și simplu poți să faci o faptă bună ascultându-i sau spunându-le un compliment pentru cum arată. În momentul în care privim oamenii din jurul nostru și noi chiar suntem trăim pentru ei, putem să le spunem ce bine îți stau ochelarii astea și ce zâmbet special ai, știi? Chiar, ceea ce chiar cred despre tine, înțelegi? Și cu plăcere. Și chiar te simți bine. Înseamnă că ai făcut un lucru bun. Și înseamnă că ești un om bun care vrea să facă și un lucru bun. Și nu trebuie foarte mult. Nu-i vorba de bani. Știi neapărat. Da. Super tare. Super tare. Ai un billboard magic, un panou publicitar, pe care magic îl văd 9 miliarde de oameni, toți cât suntem. Ce ai scrie timului de pe el? Nu dezbată cercetătorii tăi. Ascultați Dărtina, nu? Nu, deci deja Dumnezeu m-a pus pentru o zi și lucrurile alea importante. Acum
acum aș scrie ascultați Dărdinanu. Pe bune! Sau venit stai pic. Chiar alte, nu. Super tare. Asta a fost întrebarea mea. Vezi, dacă n-am avut de aici, puțin am stat cam așa, știi? De la înălțire, cred. Da. Reglați din așa. Mersi, Vania. Mulțumim și cu asta. Sper că am acoperit așa măcar o parte din lucrurile cât de cât inspirațional. Eu zic că da. Mai aveți întrebări, sunteți nemulțumiți, acum acceptați-l, că altfel după aia pleacă și degeaba mă acceptați pe mine. Ai întrebări pe mă gândesc și eu. Noi aici la Better în fiecare zi spunem 3 lucruri pentru care suntem recunoscători și aș vrea să vă rog să spuneți dumneavoastră. Da, dar după ce îmi spui că pentru care, pe care le-ai spus azi? Nu mi-a spus asta. Zic acum. Ok. Sunt recunoscător pentru că... Sunt recunoscător pentru o cafenea din Arad. Că îmi iau cafea în fiecare zi și e foarte bună. Sunt recunoscător pentru... Stai că a fost foarte bună cafeaua? Da. Ești recunoscător? Pentru cafea. Bine, deci oricum e cam normal să duci la o cafenea la care e cafeneaua bună, dar tu chiar ești recunoscător mai mult decât, știi? Da. Adică e normal să ții cafeaua bună, nu? Că de-aia te-ai dus, dar... E recunoscător că există în Arad cafeneaua. Ești recunoscător că există în cafeneaua. Așa e unde să te duci, am înțeles. Așa. Sunt recunoscător pentru că ai venit astăzi aici. Îți mulțumim. Și sunt recunoscător că a venit toamna și că plouă. Ce bine că nu mai e cald. Așa am făcut. Trebuie să te bucur de... Bravo! Bravo! Felicitări! Eu sunt recunoscător că m-am trezit fresh dimineața. Sunt recunoscător, bineînțeles, că mi-a dat o stare bună pisica asta și m-am bucurat că și sunt recunoscător că v-am vorbit vouă și v-am întâlnit zâmbete și priviri dornice să afle lucruri, știi? Adică e un mare lucru ceea ce faceți să țineți chestia asta. Adică în momentul în care aveți ocazia să aveți acces la ceva sau așa, faptul că sunteți atenți și că dorința asta este deja un lucru pentru care trebuie să fiți voi recunoscători și pentru care sunt și eu recunoscător că ați avut-o. Că altfel vorbești la pereți, voi nu sunteți interesați și plecați cu nimic și vă continuați o viață a noastră care se duce în jos dacă nu sunteți receptivi la ceea ce se întâmplă în jur sau așa. Internetul față de ceea ce trăiam noi, eu, par acum dinozaur, fac un dinozaur. Nu aveam acces. De primele business-uri sau așa și cu muzica și cu toate alea era că puneam muzică, nu putea nimeni să facă rost de ea. Deci nimeni, că aveam niște site-uri, niște din alea. Nu poți să ții ce vrei de unde vrei, găsești orice, știi? Și unde voiam să mă duc? Și faptul că pe internet îți scrie acum totul mur în gură. Sunt masterclass-uri, sunt o grămadă de informații, sunt o grămadă de podcasturi. Aici ține de talentul vostru și de capacitatea voastră de a alege ce e mai potrivit pentru voi, pentru că nu puteți să le vedeți pe toate. Știi? Și care sunt lucrurile care ajută în educația voastră și care vă ajută în dezvoltarea voastră și care sunt waste in time. Bă, mă uit pe TikTok sau așa, dar mă uit să mă distrez. Nu mă uit că mă ajută cu ceva. Mă distrez, this is my time, face parte din distracția mea și din așa. Bă, dacă sunt cam 10 ore pe zi de distracție, atunci cam ăla va fi rezultatul pe care îl culegi. Știi? Te uiți pe TikTok 10 ore pe zi, ori zilnic faci aia, adică nu poți să te aștepți și nesimțit dacă zici, băi, nu-mi dă viața ceea ce îmi doresc după 2 ani. Îți dă, știi tot TikTok-ul sau pe ce platforme sau Snapchat sau așa, dar în momentul în care îți alegi bine knowledge-ul, know-how, pentru că ai acces la el și toate povețele astea despre cum să-ți organizezi dimineața, cum să-ți organizezi ziua, cum să nu știu ce, cum să nu știu cum. Bă, când te-ai conectat cu una, mai există pasul 2, care e cel mai important, să treci la acțiune. Că pasul 1 nu l-aveam nici pe vremuri, nu ne prea zicea cum, nu ne zicea nimeni. Dar acum vă spunem, aveți de unde să vă luați toate informațiile și știți de unde să le luați. Dar după aceea diferența o va face cine acționează și cine nu. Cine alege să rămână doar cu starea bună, de la că tu citești și zici, mamă, știu.
Mi-a zis ăsta, Tinu, ceva. Poate ați rămas și ați amat cu câte ceva, care mai așa. Și te duci acum, știi în cât timp uiți? În 2 săptămâni. Într-o săptămână, 2 uitat. Dar dacă rămâi cu chestia aia, să o notezi undeva, să faci un jurnal sau pe telefon sau undeva și zici, bă, uite, asta m-a impactat în viață. Ce-o zis Tinu sau ce-am văzut pe net și toate alea. Hai să-mi fac o rutină și o disciplină, să fac chestia aia. Ori cu sport, ori cu nu știu ce, sau cu ceva. Pentru că deja oamenii toți au acces la treaba aia. Toți dau peste knowledge-ul ăsta sau peste 3 quote-uri motivaționale. Și te motivează pe moment, îți dau o claritate. Și zici, bă, wow, ce fain, fac asta și dacă nu faci, greu de făcut. Și întotdeauna dădeam exemplu și în training-urile mele cu cei de la ei. Așa? Culmea este că în viață, ca să ți se întâmple ceva bine, întotdeauna trebuie să fie greu. Deci întotdeauna trebuie să fie rău și greu când ți se întâmplă ceva bine. Dacă vrei să arăți bine, trebuie să te duci la sală și să te chinui 3 ani de zile și să mănânci corect și sănătos și să nu mănânci bullshit și trebuie să-ți fie greu ca să fie bine, să arăți bine după 3 ani de zile sau după un timp. Ca să reușești să performezi, să fii manager general la unde vrei tu să fii. Trebuie să fii doctor, da? Să fii chirurg. Bă, trebuie să vezi cadavre, trebuie să te chinui acolo, să vezi toate nenorocirile, să miroși toate alea, să vomiți, să nu știu ce. Și după aia ești un chirurg respectat. Trebuie să-ți fie 10 ani de zile ca să-ți fie bine după aia și să ai un salar bun, să fii respectat și să te aplaudă lumea. Întotdeauna când se întâmplă ceva bine, nu uitați, trebuie să treceți prin greu. Nu merge așa, pe tabă. Da, ok, dacă ești pui de milionar, le ai toate pe tavă, dar o să fii și singur în viață. Adică nu o să te aprecieze oamenii, o să-ți râdă fake, că o să vrea să fie prieten cu tine pentru banii tăi și pentru că îi car cu Bentley-ul și când nu mai au chef de tine, au plecat. Dar valoarea ta și ce în tine trebuie să fie în punctul în care am trecut și eu prin pandemie. Toate business-urile erau afectate. Am strâns datorii incomensurabile. Clubul, evenimentele, totul a fost afectat foarte, foarte puternic. Dar eu în momentul ăla am știut oricând. Bă, când nu se mai poate, mă duc oriunde în lumea asta, nu am nicio problemă. Mă duc și manager de hotel, mă duc și manager la orice club din lumea asta sau la alte locații, sau pe training-uri, sau pe toate alea. Pentru că ce ai tu în mintea ta și tot ce ai acumulat, trebuie să-ți ofere o lejeritate, să te descurci oriunde în lumea asta, pentru că sky is the limit și să fii pe puterile tale, să nu depinzi nici de mama, nici de tata, nici de prieteni, nici mai buni, nici de iubite, nici de nimeni în viața ta. Și ești masa. Am răspuns la 3 lucruri pentru care să nu Felicitări! Aveți vreun sfat pentru noi ca și adolescenți sau pentru noi ca și comunitate? Pe lângă celelalte pe care le-ați spus. Bă, deci, pe lângă toate astea la alte, nu le mai repet. Să vă bucurați de treaba asta care face Filip și să fiți aici conectați, că spiritul de gașcă și de oameni mișto și să creșteți împreună este inegalabil. Deci, oameni faini care devin și mai faini prin tot ceea ce faceți voi aici și să mergeți în grup ca frații și surorile în viață și să vă ajutați și să așa este genial. Credeți-mă. Să faceți lucruri bune, individual poți să te duci până într-un punct, în echipă te duci până la capăt. Deci, și cu cât atrageți mai mulți oameni care vor să facă lucruri și în momentul în care ești down, ca echipă, vin ceilalți și te trag și tu trebuie să fii, știți, ca la ciclist. Acolo tot timpul sunt niște cicliști care se duc în față, știi? Și schimbă locul, capul plutonului. Că ăla care primul trage tare, după aia obosește. Știi? Și după aia alții decalci și îi împing și pe ceilalți de la spate. Asta e cel mai mare avantaj al grupului. Când voi vă conectați și în momentul în care unul e mai down, unul e căzut, îl ajutați, trageți și mergeți împreună toți așa în forță. Și pe oamenii pe care îi conectați. Faceți așa o caracatiță frumoasă, de oameni care fac lucruri alternative, care depășesc mediocritatea educației din România care e și mergeți mai sus, mai sus, mai sus și vă trageți și vă dați informații și experiențe de la unul la altul și mergeți în Champions League împreună.
Mulțumesc. De unde a pornit pasiunea ta pentru muzică, în general? Adică, crezi că te-ai născut cu această pasiune pentru muzică sau a venit pe parcurs? A fost o conjunctură, nu știu. Să știți că în viață e valabil treaba asta. Trebuie să prinzi trenurile alea, că ai câteva trenuri în viață, știi? Pur și simplu, în clasa 10 am zis maică mea, du-te muncește undeva. Și am muncit, știți că Cristi Onețiu. Da. Să știi, da. Venise Cristi Onețiu din Reșița, se mutase în Timișoara și au închiriat 3 garaje și au făcut un club de karaoke. Un mare antreprenor și așa. Și au făcut un club mic de karaoke. Și eu, fiind în clasa 10-a, m-am dus să derulau casete video, să punea karaoke, să punea muzică. Și aveam un prieten care punea muzică acolo și am zis, bă, hai să vin și eu. Și așa am început să pun muzică pe calculator, era un program, și punem karaoke și ne distram. Și a fost așa, de fan. De 2 ori eram despre bani, oricum n-aveam. Și în momentul ăla am mai crescut de acolo, și a devenit o pasiune care mi-am dat seama că mi se potrivea. Știi? După aceea m-am plictisit de ea cumva în 2010, că mi s-a părut că sunt deja antreprenor. Mi-am făcut o casă de discuri 1 an de zile și toți banii pe care îi strânsesem mi-am cheltuit aiurea. Avocat și mei, București, nu eram în momentul, nu eram încă pregătit. Și dar totul s-a legat de muzică cumva în momentul ăla. Și nu mai îmi doream neapărat să fiu DJ, îmi doream să fiu, pentru că mi-am făcut joaca asta. Făceam toate barurile din Timișoara, am fost la Moschea, eram la un moment dat topul, a fost așa, eram DJ sâmbătă la Moschea, duminică mă duceam la Max în București, am fost vreo lună de zile, era un club în București și stăteam luni, marți, miercuri. Miercuri plecam la Constanța, mă ocupam de un club nou problem, stăteam joi și vineri, unde aveam echipă de tot și așa, și vineri, după programul de vineri, plecam noaptea ca să ajung din nou la Arad, la Moschea. Deci ăsta a fost circuitul meu 2 luni de zile, nu vă imaginați că... Numai trenuri. Dar la un moment dat ți se pune pe el. Dar nu știu. Deci nu știu să spun dacă am fost născut pentru asta sau pur și simplu venit. Nu știu. Urecă muzicală am, știi cum, aia sigur am și am avut o... Dar nu știu dacă oamenii se nasc pentru asta sau pur și simplu devin. Nu știu. Crezi că banii te-au schimbat ca persoană? Banii? Nu, sper să nu. Nu, pentru că știi cum e treaba cu banii. Banii vin, banii pleacă. Ești azi aici, nu ești aici. Mulți oameni care au bani și care credeți că au bani, iau bani investiți, știi? Și investițiile alea de la o criză sau de la o neglijență, deodată se duc. Deci au fost momente în care au fost bani, alte momente în care au fost minus mulți bani. Lucrurile mari le construiești pornind de la zero și neavând moșteniri sau așa, pornești. Adică primul pas în care deja simți că ai realizat ceva este când îți dă cineva împrumut. Știi? Că până când ai un fundament sau nu ai ceva cu care să garantezi o credibilitate, când îmi dai tu ceva împrumut? Îmi dai când știi că s-ar putea să-ți dau înapoi. Ce îmi dai tu împrumut? Îmi dai ori bani, ori îmi dai din talentul tău sau așa. Așa am făcut și primele cluburi. N-am luat neapărat bani. Am luat pe unul care mi-a dat sunet. I-am zis să plătesc în 2 de zile, altul că nu știu ce, dar au existat conexiuni, știi? N-ai avut neapărat bani. După aceea trebuie să faci internal investment și nu știu ce. Dar banii eu chiar cred că nu m-au schimbat în niciun caz, dar să zicem, o stabilitate financiară, ca să spunem, raportată la nivelul tău de trai de viață, e bună doar să nu fii stresat și să-ți întunece gândirea. Pentru că un lucru foarte important pe care l-am mai spus și este extrem de important în mai multe situații, este cu gândul, știi? Puterea gândului. Că toată lumea crede că se poate gândi la mai multe lucruri, știi? Oamenii cred în capacitatea de a face mai multe lucruri.
știi? Mă uit și pe telefon și învăț, fac și nu știu ce. Și voi credeți asta, nu? Credeți, nu? Da. Bine, hai să facem un exercițiu. Dar trebuie să vă concentrați, da? Deci vă gândiți în același timp, dacă vă dau eu startul, dar în același timp, dacă vreți să închideți ochii, dacă nu așa, și deodată, vă gândiți la cum plouă pe podul ăsta de intrare din oraș, cum cad stropii, și vă gândiți și la pisica asta, cum stătea pe scaun. 1, 2, 3 și deodată. Mă gândesc un ochi și bun. Mă gândesc la pisică pe pode. Te gândești cumva, Pisică de aici. Pisică de aici. te gândești cumva pe rând deodată. Da, Exact, mă gândesc la mulță și la ploaia. Nu mă gândesc la... Deci în momentul în care tu stai pe telefon și tu ești pe telefon și conduci că deja e intuitiv, dar tu nu te concentrezi la condus, te concentrezi pe rând. În momentul în care vorbești la telefon și mai ai o activitate, îți spune mai de ceva, tu nu mai asculti ce asculti la telefon, că ești concentrat la altă. În momentul în care îți dai seama și ești conștient că gândul tău se duce într-o singură direcție, tu îți dai seama că puterea gândului sau la ce te gândești tu în timpul zilei, doar gândul ăla poate să fie toxic, adică o nenorocire, o supărare. Bă, dacă tu ești supărat tot timpul sau te gândești la aia și nu înlocuiești gândul ăla cu altceva, adică te gândești la pisica aia, când ai o ură pe cineva, te superi și stai așa, te bolnevești până la urmă. Păi e razna și o să vedeți că cu vârstă o să vă afecteze și mai tare. Dar voi acum cu secretul ăsta pe care îl știți de la mine, care e simplu de complicat și nu știe multă lume, înlocuiți tot timpul gândul. Și tot exercițiul ăsta este să te gândești la lucrurile care îți fac plăcere. Ai acolo un sertar. Ce lucruri îmi fac plăcere? Îmi face plăcere să mă gândesc la pisica asta, cum o vedem. Sau sunt nervos, să mă gândesc la Lenia, nu. Mă gândesc la Maldiv. Nu știu, dar ce vă gândiți voi și vă face plăcere? Astea sunt să te țină într-o zonă de să te vindece de hate-uială sau de că ești supărat pe cineva să-i vină să-i spargi capul cuiva. Dar în aceeași măsură, în momentul în care tu te gândești la lucruri care nu sunt profitabile pentru tine, care nu te ajută cu nimic în viață. Cu ce îmi țin eu gândurile ocupate? Cu o nemurire a sufletului. Ce mai fac frunzele astea? Sau... Stai să te gândești la nimic. În momentul în care te gândești la nimic, ajungem la aceeași chestie. Ce am făcut astăzi, așa, m-am gândit la nimic, la prostii. Atunci, cu cât îți ții gândurile mai ancorate în focusul tău, în obiectivele tale, cu atâta performezi mai bine. Dar de la ce am vorbit? De la bani. În momentul în care nu ai în gândurile tale stresul de bani, că n-ai să-ți plătești nu știu ce, o să ajungeți la punctul ăla în care o să fiți independenți, sau că n-ai nu știu ce și nu știu ce, te ține stresat. Că ți-ai luat, în general, creditele fac astea. Oamenii își doresc să aibă, băncile știu oportunitatea asta, dau credite ușor și după ce tu ai acel ceva, o mașină, un apartament, nu știu ce, tu la un moment dat zici, bă, frate, dar stăteam eu mai bine și acolo, dincolo, că eram mai liniștit psihic. Nu eram stresat acum că trebuie să scot 500 sau 1000 de euro pe lună sau cât o fi. Nu contează nivelul banilor, contează la nivelul pe care ți-l promiți. Că tu poate produci 50 de euro și trebuie să plătești 100. Sau poți să produci 50.000 de euro și să plătești 100.000 de euro. E de same shit. Tot stresat ești. Nu contează nivelul. Contează că trebuie să plătești mai mult decât produci. Și atunci oamenii se bagă ca să aibă un lucru momentan, să nu mai pierde timpul, nefiind ceva stabil, se bagă în stresul ăsta, care devine un stres. Poate un an de zile ai o stabilitate financiară. Dar după 2 ani de zile nu mai sunt lucrurile la fel cum așa. Și intri într-un stres. Și banii trebuie să fie în așa fel încât să nu reprezintă un stres pentru tine. Ca să nu-ți întunece orizontul, să te gândești tot timpul ăsta, să fii stresat, că nu mai poți să te gândești. E clar, nu? Trebuie să vă gândiți tot timpul la chestii faine. Pozitive, să vă dea o stare bună sau să vă producă ceva benefic în viață. Sunt sigură că de-a lungul vieții ai avut momente în care te gândeai dacă într-o anumită situație făceai altceva, ajungeai altundeva. Adică, bă, dacă spuneam aia, sigurat era mai bine pentru mine.
Să ne imaginăm acum că aici în față un buton sau un ecran și poți să iei acele decizii care considerai tu că erau mai bune pentru momentul respectiv. Ai face? Dacă îi faci. Normal că îi faci, dar gândindu-mă acum, știi, nu te mai gândești la ce puteai să faci și n-ai făcut. Te gândești la ce puteai să faci, n-ai făcut, dar sunt o experiență pentru tine. Și știi de acum înainte cum să faci. Știi? Adică, știi cum e, în viață nu ești prost dacă greșești odată. Știi? Ești prost dacă greșești a treia oară același lucru. Deci n-ai... Acolo e problema. Că dacă n-ai făcut odată, bă, dar ce am învățat din experiența asta? Am învățat asta, asta și asta. Următoarea dată să o faci. Aia e șmecheria. Acum cu butonul și cu așa sunt basme, știi? Dacă aș schimba. Normal că îi schimba. Oricine ar schimba în varianta scurtă. Cât ți-o lua să faci banii aia și proiectul ăla? 10 ani. Am pus un buton, ai apăsat butonul. Dar nu poți să faci asta. Dar în realitate ai face exact asta. Iei experiențele pe care le-ai greșit și de scurtăturile pe care așa și le extrapolezi sau le duci în următoarea experiență sau în următorul proiect, să scurtezi pe ăla și atunci te numești că ai eficientizat sau te-ai folosit de ele. Mulțumesc! Și eu cu plăcere.